Puteți să ne spuneți cel puțin două lucruri care fac din această localitate atât de frumoasă și specială? Cei care vin în zona de însușire, zic eu, avem cea mai veche biserică de piatră din secolul 13-14, Biserica Sfântul Nicolae, care e foarte aproape și cum se vede în spatele meu, și e patronată de UNESCO. Și o zonă foarte curată, zic eu, din toate punctele de vedere, un aer curat, la urmă e o comună de munte, zic eu, care își merită numele. Și al doilea lucru? Al doilea lucru, suntem în centrul unui județ aproape în care se pot vizita foarte, foarte multe edificii. Județul Hunedoara e un județ fantastic de bine, cum să zic eu, aprovizionat în ghilimele cu monumente și biserici și castele și zic eu, comuna e undeva în centru și de aici se poate merge în orice zonă și vizita, zic eu, foarte multe edificii. Foarte aproape sunt o grămadă de monumente construite de către daci. Ați putea să ne spuneți câteva lucruri despre ele? Având în vedere că suntem foarte aproape de Ulpia Traiana Săgetuza, o capitală a Daciei, foarte multe case din comuna noastră sunt construite cu piatră adusă de undeva de lângă Ulpia Traiana. De aia spuneam că dacii au avut foarte mare influență în zona noastră aici, fiind o capitală a Daciei noastre de aici. Și, de exemplu, strămoșii ce vă zic? Aceste tradiții și valori vin de la daci? Credeți? Sunt convins că de acolo vin. Dacii au fost un popor și viteaz, dar și un popor care ținea la glie, la pământ, la toate relațiile astea. Eu zic că de la dacii noștri vin, părerea mea. Ok, vă mulțumesc și aș vrea să ne spuneți primul lucru care vă vine în minte pentru cei care vor vedea acest scurt video. Să aibă o ședere bună și noi, ca și gazde, o să facem tot posibilul să se simtă foarte, foarte bine la noi. Vă mulțumesc mult! Cu mare plăcere! Ok, plăcere bună. Mulțumesc!